înțeleg ce-am scris. Figura rămasă în vers va năștea paradis. A fost declarată iubire, apoi și război. Iar astăzi din toate roman s-a născut cu noi doi. Și așa voi scrie frumosul roman, cu tine în culise, cu mine cea de mai am, cu masca pe față, ce lacrimi ascunde mereu. Te adaug în carte, dar scuze, nu-mi ești mie zeu. Odată eu litere scris o să las. Voi scrie o carte din toate ce-n gând mi-au rămas. Subiectul poveștii e dragostea ce ieri a plecat, și toate ce după această iubire a urmat. Și așa voi scrie